știa visa și te alină o stea, asta înseamnă că ești copil. Dacă lumea e a ta, dacă-ți pasă de ea, tu ai puterea să fii util. Când în zor te trezești și te bucuri de soare, mulțumește-i că a răsărit. Când în zare privești și e totul în floare, nu uita să fii fericit. Dar tu copilărie, știi ce înseamnă visul în culori, ești a poezie. Repede atâtea ori, mai stai copilărie. Nu contează anii, dacă trec, ești atât de vie. După tine alerg. Ochii mari cristalini își doresc viitorul plin de cântec și bucurii. Cerul pașnic senin, împlinirea și zborul să domnească pentru copii. O poveste ar vrea să trăiască oricine, fără frică de-al ei final. Când iubești viața ta, fă și altora bine și va fi al tău vis real. Dar tu copilărie, știi ce înseamnă visul în culori, ești a poezie. Repede atâtea ori, mai stai copilărie. Nu contează anii, dacă trec, ești atât de vie. După tine alerg. Dar tu copilărie, știi ce înseamnă visul în culori, ești a poezie. Repede atâtea ori, mai stai copilărie. Nu contează anii, dacă trec, ești atât de vie. După tine alerg. Fiindcă mai dăinuie în noi lumina Sfintei Învierea Domnului Iisus Hristos, dragii mei, vă voi saluta creștinește. Hristos a înviat! Frățiori, părinți, bunici, vă invit pe toți aici, povești frumoase să ascultăm, lucruri bune să învățăm, lumea în bine să o schimbăm. Haide, drag copil, te rog, ocupă cu îndrăznealul un loc. Nu contează unde stai, Roma, Moscova, Dubai, Chișinău sau București, aici cânți, dansezi, zâmbești, în căsuța cu povești. Să respiri un pic și mama, hai la povești cu Liliana. Sper că v-a plăcut poezia, dragii mei. Vă invit și în această seară să facem un popas într-o poieniță frumoasă în care vom vorbi despre calitățile, virtuțile omului și anume vom vorbi și astăzi mai detaliat despre hărnicie, pentru că hărnicia este mama succesului și mâna dreaptă a bunăstării. Propun întâi de toate să citesc povestea. Este o poveste care mi-a plăcut foarte mult atunci când eram la grădiniță. Apropo, nu știu câți din voi cunoașteți că mămica mea a fost educatoare și povestea pe care urmează să vă spun ne-a spus-o, că noi am fost 3 surioare și un frățior, ne-a spus-o de foarte multe ori, pentru că nouă ne plăcea mult această poveste și pentru că mama ne-o spunea foarte frumos. Parcă toate poveștile din lume au fost făcute pentru vocea mamei, pentru glasul ei dulce.
Vreau să-i mulțumesc pe această cale mamei, care știu că acum împreună cu tăticul mă urmăresc și sunt în fiecare seară alături de mine. Îi mulțumesc pentru toate cântecele, toate poeziile și toate poveștile pe care ni le-a spus cu mult drag și cu mare bucurie și cu multă răbdare. Asta a însemnat, mămico, pentru noi foarte mult. Iată că astăzi a venit rândul să asculți și tu de la mine povestea spicului de grâu. Trăiau odată un cocoș și doi șoricei. Pe un șoricel îl chema Titirez, iar pe altul Fofârlez. Cocoșul era atât de harnic că în fiecare dimineață se trezea în zorii zilei, cânta de 3 ori, își desfăcea aripile larg, bătând cu putere, parcă mulțumind lui Dumnezeu pentru noaptea care a trecut-o cu liniște și pace, și se apuca de lucru. De dimineață până seara târziu, cocoșul lucra cu multă dragoste, multă răbdare și bucurie, iar șoriceii erau atât de leneși încât nu știau nimic să facă, decât să doarmă până târziu, să se joace, să se certe cât era ziua de lungă. Într-o zi, cocoșul a luat mătura și s-a apucat să măture prin curte. Măturând așa, a găsit un spic de grâu. Mare i-a fost mirarea, dar s-a bucurat și a strigat: Titirez, Fofârlez, veniți fugulița încoace, uitați-vă ce am găsit eu. Șoriceii au alergat în fuga mare și au întrebat: Un spic de grâu? Ia te uit, un spic de grâu! Și ce vei face cu el, cocoșelule?" întreabă nerăbdător șoriceii. Va trebui să-l treierăm." Și cine îl va treiera? Eu nu vreau," strigă repede Titirez, ca să scape de obligații. Chiț, chiț, nici eu nu vreau să merg să mă joc acum," răspunde și Fofârlez. Bine, îl voi treiera eu," spune cocoșul și se apucă îndată de treabă. Șoricei au plecat să se joace de avați ascunselea. După ce a treierat spicul de grâu, cocoșul a pus boabele în sac și i-a chemat din nou pe șoricei. Titirez, Fofârlez, veniți repejor la mine. Acum trebuie să ducem la moară boabele de grâu, ca să le măcinăm, să facem făină. Cine merge la moară? Numai nu eu, a strigat Titirez. Nici eu nu pot, este prea greu sacul pentru mine, adaugă și Fofârlez. Bine, fie, am să merg tot eu la moară, spune cu blândețe cocoșul. Pe când se întorcea de la moară cu sacul de făină, șoricei ies înaintea cocoșului strigând: Bravo, cocoșelule, dar ce harnic ești! Acum, dacă avem făină, trebuie să frământăm aluatul, nu-i așa? Că tare ne e poftă de niște plăcinte calde cu brânză, pâine coaptă și colăcei rumeniți în cuptor. Să știți că nu aveți idei rele, spune cocoșul. Dar cine va frământa aluatul? Cine va tăia lemne? Și cine va aprinde focul în cuptor? Cred că nu te gândești că voi frământa eu, spune repede Titirez. Nici eu n-am tăiat vreodată lemne, nici focul în cuptor n-am făcut. E prea greu pentru mine. Mai bine hai să ne jucăm mai departe, adaugă Fofârlez. A căzut pe gânduri cocoșul. Se gândește și-și spune: Pe semne, tot eu va trebui să frământ aluatul, să tai lemnele și să pun focul în cuptor. Cu multă tristețe pentru lenea prietenașilor s-a apucat bietul cocoș de lucru. Și-a pus un șorț alb, a frământat aluatul, a adus lemne numai bune pentru foc și a prins focul. După ce s-a încins soba, a băgat plăcintele în cuptor, iar șoriceii cântau și dansau de bucurie
că mai e puțin și vor mânca plăcinte calde și-și vor astâmpăra pofta în sfârșit. S-au cu plăcintele, s-au rumenit colacii, iar cocoșul le-a scos pe toate pe masă. Șoriceia, parca din pământ, ademeniți de mirosul de pâine coaptă. Amândoi se repăd direct spre plăcintele rumene, calde și gustoase, spunând ce foame le este și lăudând cocoșul pentru toată hărnicia lui. Stați, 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 le spune cocoșul, aveți puțin tică răbdare. Spuneți mai întâi, cine a găsit spicul de grâu? Tu l-ai găsit, cocoșelule, răspund în grabă ambii șoricei, uitându-se numai spre pâinea apurindă și plăcintele rumenite. Cine l-a trăierat? Cine a adus grâul la moară și a făcut făină? Tot tu, cocoșelule. Dar cine a tăiat lemne pentru foc? Cine a pus focul în cuptor? Cine a făcut plăcintele? Tu, pe toate tu le-ai făcut, cocoșelule, abia au chițăit șoriceii. Dar voi ce-ați făcut? Noi ne-am jucat, au răspuns cu rușine șoriceii și-au pus privirea în pământ, întorcându-se încet de la masă. Cocoșul însă nu i-a oprit. Cine oare ar vrea să o spăteze așa șoricei leneși? Aceasta a fost povestea, dragilor. Este o poveste populară. Și ce învățături desprindem noi din această poveste? Dar mai întâi aș vrea să vă întreb dacă știți voi care este simbolul hărniciei. Cu siguranță că albina și furnica sunt simbolul hărniciei, pentru că ele întotdeauna, cu mare drag, adună la stupul lor, la moșuroiul lor, iar furnica duce o povară de 10 ori mai mare decât corpul ei, da? De aceea furnica și albina sunt considerate simbolul hărniciei. Acum, dragilor, vreau să ne amintim puțin în ce povești mai întâlnim noi personaje harnice sau leneșe. Am citit chiar ieri, da? Despre fata babei și fata moșneagului. Cum fata moșneagului era harnică, iar fata babei leneșă de nu mai putea. Nu voia să facă nimic, nu voia să lucreze nimic, dar voia să aibă de toate. Unde mai întâlnim pe omul leneș? În povestea omului leneș, da? Care stătea toată ziua cu picioarele în sus și gura căscată sub copac, nu mai poate iar cădea fructele din dud în gură ca el numai să le mestice, dar să și le mestice tot era lene, da? Pe cine mai întâlnim noi? Fata săracului cea isteață, care de asemenea era o fată foarte harnică și bună. La Scufița Roșie, ia să vedem. Pe cine este leneș și cine e harnic în Scufița Roșie, în povestea Scufița Roșie? Scufița Roșie, da, este o fetiță bună la inimă și hărnicuță, care ascultă repede de mămica și numai cum a rugat-o să se ducă la bunicuța care era bolnavă să-i ducă câteva merinde, îndată a luat coșulețul și s-a pornit pe cărărușa din pădure. Iar lupul, cel răutăcios și leneș și viclean, ce-a făcut? A crezut că se va ospăta el mai repede cu merindele, da? Iar până la urmă răutatea lupului a fost desigur răsplătită. Pe cine mai avem? În ursul păcălit de vulpe. Cine e leneșă și vicleană? Vulpea, da? Pentru că nu vrea să se ducă singură să prindă peștele să-l mănânce, dar s-a gândit ea că printr-un vicleșug acu își va face o spăț mare. Și
să ne amintim și de cocoșul Brutar, care este unul cel mai gospodar. În povestea scrisă de mine din cartea Să crești înțelept copile, povestea cocoșului Brutar. Ei, dragilor, vreau să știți că această poveste a fost inspirată anume din povestea spicului de grâu, pentru că am purtat în mintea mea, în sufletul meu și în inima mea întotdeauna această poveste. Iată că am făcut și eu o poveste cu cocoșul harnic și bun la inimă, care din darurile pe care i le-a dat Dumnezeu împarte și el la fiecare, da? Vă aduceți aminte cum din colacul cel mai mare, brutarul face sărbătoare, taie multe felioare și împarte la fiecare. Lui i-a dat roadă Dumnezeu, dă și el din darul său. De aceea e respectat de întregul sat, că-i bun la inimă, isteț, este harnic și bogat. Pentru că omul harnic întotdeauna va avea tot ce-i trebuie. Zice și o vorbă de-a noastră românească că omul harnic, silitor, de pâine nu duce dor. Dar leneșul este fratele cerșetorului. Și să încercăm, dragilor, să fim tot timpul un exemplu pentru toți, da? Să nu așteptăm niciodată să fie alții exemplu pentru noi. Ați văzut cum cocoșul a fost un exemplu bun pentru șoricei și eu cred că șoriceii și-au învățat lecția și de acum înainte nu vor mai proceda așa. Vor veni și vor ajuta pe cocoș atât cât pot ei, după puterile lor. Că nici vouă, cu siguranță, nu vă cer părinții să faceți lucruri care sunt peste puterile voastre. Și haideți să vedem cum, în mod concret, putem noi să fim harnici în casă sau la școală. Harnici la școală. Cum pot să fie copiii sau elevii harnici la grădiniță? Păi, să o ajute pe doamna educatoare. Noi, spre exemplu, când eram mici, întotdeauna o ajutam pe doamna educatoare să aducă de la bucătărie pâinea. Și împărțeam pâinea la toți colegii de grădiniță. Puneam lingurile, furculițele la prânz, la micul dejun și o ajutam pe doamna educatoare să strângă de pe masă. Da? Sau să aștearnă paturile atunci când vă treziți de la prânz, le ajutați pe doamnele educatoare să aștearnă patul. Sau îi ajutați pe colegii mai mici de grădiniță să se îmbrace sau să se încalțe. Iată, în acest mod, voi puteți să fiți harnici la grădiniță. Iar la școală, cum putem să fim harnici? Să ștergem tabla, să împărțim pâinea, da? Să aducem merele, pâinea și cornul, să ștergem banca. Când ne vom întoarce la școală, ia să puneți în aplicare acest truc. Într-o zi, așa, vă scoateți un șervețel din bancă și ștergeți banca bine cu un șervețel umed. Să vedeți că doamna învățătoare sau vreun coleg va observa și va zice: uite ce copil hărnicuț și bine crescut. Își șterge banca ca să nu se mărtărească. Putem și noi să fim harnici, și la școală, și la grădiniță, și acasă. Și acasă, în treburile gospodăriei, putem să o ajutăm pe mama, putem să-l ajutăm pe tata cu diverse lucruri, pentru că întotdeauna hărnicia este răsplătită. Cu siguranță, că ați văzut, atunci când mami v-a rugat să faceți ceva, sau tati, sau bunica, și voi ați pleca să vă jucați, ei s-au întristat. Dar ia încercați să veniți voi din proprie inițiativă și să spuneți: mami, cu ce te ajut? Dă-mi voie să fac și eu ceva. Și acum vin și către mame cu îndemnul ca să aibă răbdare și atunci când copiii încep să facă un lucru și dacă nu-l fac bine, să nu vă supărați pe ei. Eu am făcut o asemenea greșeală când m-a rugat Nicolae pe la 7 ani să spele niște pahare. Și bineînțeles, numai cum s-a pus în fața chiuvetei, a și stricat primul pahar și eu m-am supărat pe el și am spus:
dă-te de aici, vezi că încă nu poți tu să speli paharele, uite că mi-ai stricat paharul care mi-era atât de drag. Și el s-a supărat și nu a mai vrut să vină la chiuvetă și nu a mai vrut niciodată să spele vasele. Până nu l-am rugat eu din nou, uite, lasă că de data asta nu mă supăr pe tine, doar că nu o să-ți dau să speli pahare, uite, spală niște farfurii. Trebuie să avem răbdare. Sau atunci când vin să ne ajute să facem o prăjitură, pentru că lor foarte mult le place să ne ajute să facem prăjituri, să gătim. Și desigur, ia Justin primul ou și îl sparge direct pe jos. Nu mai ajunge în vasul cu făină oul. Și atunci iar mami, cam cu puțină răbdare, vai, Justin, ce faci? Nu împrăștia făină, nu strica oul, că uite, am de strâns mai mult după tine. Și copiii iar se întristează și nu vor dori să vină să ne mai ajute. De aceea trebuie să avem răbdare. Azi strică un ou, mâine strică un pahar, dar să vedeți că peste câteva zile vor face totul mai îndemânatici. Pentru că experimentând, învață și ei să facă lucrurile. Vreau să vă citesc și o poezie de Constantin Dragomir, foarte dragă mie, și pe care ar fi bine să o memorați, dacă puteți și dacă aveți voință. Omul harnic se numește poezia. Dintr-o prună crește un prun, din alună un alun, dintr-o ghindă un stejar, din arțar tot un arțar. Dintr-o nucă nuc răsare, drumul crește din cărare, din izvor fântâna, râul, iar din bob răsare grâul. Omul harnic din ce crește? Din copilul ce muncește. Să ținem minte aceste două rânduri măcar. Omul harnic din ce crește? Din copilul ce muncește. Așa, dragilor, dacă o să munciți și voi, o să vedeți cum satisfacția va fi foarte mare. Pentru că și Iisus Hristos ne spune că cel care nu lucrează, nici să nu mănânce. Deci dacă nu ai lucrat azi nimic, nu ai voie nici să mănânci. Așadar, voi trebuie să spuneți mamei, mami, dă-mi să te ajut, dă-mi să fac și eu ceva treabă. Dacă se întâmplă că mami nu are de treabă, te duci și scrii, te duci și citești. Iei o cărțulie și vii la mame și spui, uite, am citit 20 de pagini, uite, am citit 30 de pagini. Aceasta tot o formă de hărnicie este. Pentru că elevul care e leneș nu se trage nici către carte, nici către caiete, nu vrea nici să scrie, nici să citească, nici să memoreze poezie. Vrea doar la joacă sau să stea pe pat cu picioarele în sus. Să țineți minte, dragilor, că stând mult în fața telefonului și a calculatorului, tot devenim leneși, pentru că corpul nostru nu se învață cu munca și trebuie neapărat să combinăm munca intelectuală cu cea fizică. Da? Nu putem toată ziua să stăm doar să citim. Nu e bine, nici asta nu e bine, nu trebuie să dăm nici într-o extremă, nici în cealaltă, dar să păstrăm calea de mijloc, că așa e bine, ca să fim copii, adulți, echilibrați, trebuie să păstrăm calea de mijloc. Și citim, și lucrăm, așa și sângele îl punem în mișcare, și creierul nostru îi dăm de lucru și atunci toate vor fi bune și frumoase. Încă o poezie frumoasă și micuță de Grigore Vieru vreau să vă citesc, pentru că este poetul meu preferat. Îi știu aproape toate poeziile, tot din copilărie, învățate cu mămica la grădiniță. Dar că această poezie este despre un pisic leneș. Ia să vedem noi pisicuțul leneș. Ieși la tablă, măi pisic, povestește despre spic. Când se coace și cum e, cum se strânge și cu ce. Pisicuțul s-a jucat, mai nimic n-a învățat. Tot ce știe, măi băieți,
e că spicui cu mustăți. Da? Deci noi nu vom fi nici ca acest pișticuț leneș, nici ca doi șoricei leneși, ci ne vom bucura părinții, ne vom bucura învățătoarea, educatoarea de la grădiniță, cu hărnicia noastră, da? Așa să ne auzim numai cu fapte bune și cu hărnicie și cu blândețe și cu dragoste și cu răbdare. Și bine că mi-am adus aminte și nu vreau să uit, am promis că copiii care în săptămâna patimilor au ținut post miercuri sau vineri, măcar până la 12, nu contează, îi voi remunera cu ceva. Vă rog din suflet, mămicile ale căror copii în săptămâna patimilor au postit miercuri sau vineri, să-mi scrie, să-mi lase adresa și o să vă trimit pentru dragii copilași câte un mic premiu, pentru că merită. Și încă ceva, încă o mică provocare. Mâine vă propun să fiți foarte hărnicuți. Dacă puteți citi, să și citiți. Dacă nu puteți citi, o rugați pe mama să vă citească o poveste sau o ajutați la treabă prin casă. Aranjați hăinuțele, aranjați patul, vedeți ce aveți de făcut și îmi trimiteți în privat câte o poză, cum lucrați sau ce ați făcut și vă voi trimite de asemenea câte o recompensă. Haideți, dragilor, să începem să punem osul la treabă, pentru că așa veți deveni adulți responsabili. Veți deveni tătici care vor fi capabili să educe și să crească copiii și mămici care vor fi capabile să educe, să crească și să iubească copiii viitori adulți sănătoși. Da? Aștept pozele voastre așa cum sunteți voi în acțiune. Dați cu aspiratorul, așezați hăinuțele, ori în curte faceți ceva, așezați ceva. Mie îmi plăcea foarte mult la țară să aranjez lemnele. Când tăticul tăia lemne, îmi plăcea să aranjez lemnele. Îmi plăcea să car pâinea la cuptor, atunci când mama cocea pâine la cuptor. Ce mai plăcea să fac? La țară, într-adevăr, sunt mai multe activități, dar și la oraș. Dacă vrem, găsim și la oraș activități pe care să le facem împreună cu copiii. Aștept pozele de la voi și să știți că veți fi răsplătiți cu ceva frumos. Vă pup, dragii mei, mă bucur că ați fost și în această seară alături de mine. Vă doresc o seară frumoasă și liniștită în continuare, îngerași de pază la somn. Vă culcați liniștit și frumos, împătuți. Nu uitați să pupați pe mami și pe tati înainte de culcare. Povestea deja ați ascultat-o. Vă rugați lui Doamne, Doamne, mulțumiți pentru ziua pe care am trecut-o azi cu pace, cu sănătate și ne rugăm să trecem și această noapte cu pace, cu sănătate și să ne trezim mâine dimineață sănătoși. Vă pup, dragii mei, și acum vă invit să ascultați frumoasa piesă de Smaranda și Costi Burlacu, La căsuța cu povești. Iar eu vă dau o întâlnire mâine, la aceeași oră, tot aici, în căsuța cu povești. Să mai stați de povești cu Liliana. V-am pupat și vă îmbrățișez. Casă și-au trăit așa fericiți împreună, până la adânci bătrâneți, în căsuța lor cu povești. Există oare căsuța cu povești? Isabel în Italia. O salut! La căsuța noastră cu povești, stelele se uită prin ferești. Fulgii albi și jucăuși pentru somn își fac culcuș. Fii atent să nu-i trezești. Vom vorbi în șoaptă, fata mea, cu eroi din
basmele din ea. Va veni la tine în vis un bătrân cu părul nins, ce-l visam și eu cândva. Va veni făcând minuni pentru toți copiii buni, un bătrân cu păr de neam. La căsuța cu povești, moșul bate la ferești și răsună clopoței când apare-n prag. La căsuța cu povești, poți și timpul să-l oprești și rămâne nepoței moșului cel drag. Vă salut și eu, Ioan, Maria și Ana. Vă salut și vă pun, vă îmbrățișez. când erai tu mic, îți amintești? Cum era căsuța cu povești? Era caldă coașa ta când afară viscolea și aveam jucării în ea. Dar Și atunci când crește mare, l-așteptăm pe moșul iar cu ceva frumos în dar. La căsuța cu povești, moșul bate la ferești și răsună clopoței când apare-n prag. La căsuța cu povești, poți și timpul să-l oprești și rămânem nepoței moșului cel drag. La căsuța cu povești, moșul bate la ferești și răsună clopoței când apare-n prag. La căsuța cu povești, poți și timpul să-l oprești și rămânem nepoței moșului cel drag. și rămânem nepoței moșului